Cum vă numiți dumneavoastră? Florian Cristina. De unde sunteți? Ocna de strada Cerbului 19. Și ce probleme ați avut când ați venit la mine prima dată? Eram bolnavă tare, dar a fost fiica mea și mi-au dus astea. Deci, eu n-am fost deloc până acum. Deci am făcut consultul la distanță, cum se spune. Da. Deci aveți o tumoare care este în spate, foarte mare. Da. Ce stare aveți dumneavoastră? Acum, deci, momentul de față, acum bine. Dar atunci, înainte, cum era? Înainte eram fără puteri, slăbeam, aveam junghiuri. Nu mă simțeam bine deloc. De cât timp purtați dispozitivele? Din 15 iunie. Din 15 iunie, așa? Deci din 15 iunie și suntem acum în 5 septembrie. În 5 septembrie. Când ați început să aveți primele reacții de bine? De bine? De vreo lună. De vreo lună? Da. Și până atunci a simțit ceva în locul respectiv acolo? S-a întâmplat ceva? Da, mă durea și tumora aia și simțeam junghiuri. Junghiuri tot timpul parcă trăja cineva cu un cuțit prin toate osele. Cu un cuțit prin toate osele. Da, și acum vă văd vioaie, vă văd... Acum, după astea, mulțumim la bunul Dumnezeu că sunt mai bine. Sunteți mai bine. Da. Doamna doctor, deci dumneavoastră aveți sub observație pe doamna. Puteți să mai spuneți și altceva despre acest caz? Deci dânsa prezenta o tumoră de 10x10 situată la baza omoplatului drept, de consistență dură, mobilă pe țesuturile subiacente, prezenta un sindrom de oboseală cronică, dureri la nivelul tumorii, un disconfort la nivelul brațului drept. I-am aplicat dispozitivele în data de 15 iunie, la aproximativ o lună de la aplicarea dispozitivelor, consistența tumorii s-a modificat. Adică? În sensul că este mai mobilă pe țesuturile subiacente, deci este mai moale, a scăzut consistența. Și starea generală e foarte bună, a avut un sindrom de oboseală cronică, dânsa se simte bine, muncește, este volumul bine. Tumorii cum este față? A scăzut. Cât a scăzut așa? Cam 2 cm. Deci a scăzut cam 2 cm. Da. Doamna doctor? Andrie Simona. Din Dej? Dej, da. Județul Cluj. Dar cu sânul ce s-a întâmplat? Cam ați avut probleme și acolo. Da, m-a mușcat un câine. De sân? De sân, da. Și nu m-am mușcat așa să curgă sânge sau ceva. A fost așa o strânsură de bot. Da. Și eu tot îi spuneam la fiica mea, mă doare, zic, și să mută cât aici, cât colo, junghiul ăla, durerea aia. Și zice, nu, pentru că te-ai speriat. E, dar el nu trece. Deloc, tot așa o mână. Și de când am luat... Cam cât timp v-a ținut chestia asta? De la câine cât... A ținut luni de zile. Luni de zile. Luni și de când ați luat dispozitivele... Nu mai simt. Până deci s-a rezolvat și această problemă. Mai e tare acolo unde v-a mușcat câinele? Nu se cunoaște nimic, nu mai aveam așa dureri. Deci aveați dureri, care acum au dispărut. Nu mă mai dor. Bun, vă mulțumesc. Alean.